Bună, azi ne vom juca Roblox și nu înțeleg ce cu jocul ăsta, adică toți prietenii mei mi-au recomandat. Vicky, joacă-te jocul ăsta, Vicky, joacă-te jocul ăsta. Ok, mă joc, ho! Am făcut și o rost de legendare. N-am făcut și o rost de... Așa. Da. Și, i-am zis hai să mă joc și eu jocul ăsta, dacă tot îmi cere toată lumea să mă joc. Hai să mă joc și eu, da. Am apăsat pe joc și toată lumea are cele mai bune, eram cea mai slabă. Ziceam, hai să-mi iau și o legendare, că am avut de la, cum se cheamă, un Lucky Block și l-am deschis și mi-a dat o bandă de asta de alergat cu fotbal. Ziceam, hai să văd și eu ce cu prostia asta, că n-am și eu. Și am luat-o și n-am. Așa, bun, și dacă vă place joculețul, adică dacă vă place Roblox, nu uitați să dați pe like. Ok. Și nu știu ce cu chestiuța asta, dar nu o să o ating, poate mor și nimeni nu dorește să mor. Ok, cute. Nu vreau aceeași chestie. Da, în fine. Dacă mor, o să mor în viața reală. Ok. Ok, am ajuns aici. Super. Și acum mergem spre bază ca să putem să le punem în bază. Așa. Suntem la Epic. La verde putem să mergem ca reginele. Uite ce fain arată asta. Eu drop la 1 și să-l iau pe schițul. Ok, nu o să pot să-l iau. Să-l iau pe asta. Bun, gata, eu mi-am făcut trebușoara. Mi-am făcut tot ce vreau. Gata. Eu mi-am, uite. Asta e baza mea. Ia uitați. Le punem ca reginele aici. Așa. Ok, hai să ne luăm ceva cam 1 bilion. Care? Ce e asta? Să car mai multe. 1 bilion și 5, n-am. Bă, nu mai țin minte care e a meu. Ăsta cred că e a meu. Da, mă. E a meu ăsta. Bun, băi, dați-mi și mie bilioane, că am și eu nevoie de bilioane. Bine, am bilioane, dar în fine. Hai să car mai multe, gen. Așa, pot să car câte pot să car? 6, super. Pot să car 6 de astea. Bă, chiar nu pot să iau asta. Nu pot să iau rușinica. Și hai să mai alergăm pe bandă. Ia uite ea ce are ăsta. Du-te mă de aici. Nerușinatule. Bă, vreau să fac la viteză M, dacă se poate. Dar nu cred că se poate. Bun, am 27, să facem 28. Mor. Bun. Nu. Vai, era să mor. Din cauza că mi-a dat și mie prostia aia în fața ochilor mei. Ce-mi dă aici? Îmi dă
Nu-mi doresc. Legendar. Hai să luăm Mythical. Nu. Da, în caz că vă întrebați ce doamni cu contul meu, ei bine, da, eu am pe laptop contul original al meu.